Însă vreau să spun din capul locului că toate astea eu le-am abordat cu mult înaintea tuturor, pe unde am spart eu lemne, mulți de la alte posturi de televiziune și din presa scrisă culeg azi surcele și chiar scobitori, despre defrișarea pădurilor, despre afacerea EADS. Toate astea au fost declanșate de mine. Despre păcatele grave ale lui Traian Băsescu, care nu vrea să dialogueze civilizat cu nimeni. Vorbesc asta ca scriitor, ca sociolog, ca istoric, ca șef de partid. I-am și spus-o de mai multe ori, și direct și indirect. Nu trebuia să amputeze pensiile și salariile. El zice că a făcut bine. Nu. Este o rușine pentru un șef de stat că zice că dacă strângem cureaua, se redresează economic țara. Au dovedit studii, expertize, oficiali înalți europeni că aceste măsuri de austeritate nicăieri nu au dus la rezultatele scontate. Eu știu ce s-a întâmplat, dacă îmi permiți în un minut. Pentru că eu vin din iarbă, cum se zice. Vin din arena de joc. Țiu minte pe ore, pe zile. În data de 5 mai 2010, eram în Parlamentul European, în aula de la Strasbourg. Și s-a discutat atunci, s-a votat o rezoluție împotriva folosirii cianurilor la exploatările de metale rare, mai ales, cu adresă directă pentru Roșia Montană, unde o cantitate mult mai mare de aur, de argint și mai ales de uraniu. Sunt peste 800 de tone de aur, peste 2000 de tone de argint și circa 300 de tone de uraniu. Uraniu antamat de George Soros, cum fac unele țigănci, își vând copiii din burtă nenăscuți pentru cerșeală, pentru băncile de organe. Deci el a luat bani de la niște centrale atomoelectrice, mulți bani, pentru uraniu românesc, dar noi i-am împiedicat în Parlamentul European. Am ținut atunci poate cel mai important discurs din viața mea și am ținut peste 1000 de discursuri de-a lungul unei existențe gazetărești și politice de 10 de ani. A doua, chiar în ziua aia l-a sunat Soros pe Băsescu, păi ce faci, domnule, nu-mi dai uraniu? Ți-am dat bani în campanie, te-am ajutat. Uite ce a votat Parlamentul European. Și a doua zi el și-a convocat conferința de presă la Palatul Cotroceni și a anunțat această măsură sinucigașă, că el zice că nu mai avea bani, că îi tăiase ăla sursele de finanțare. Așa s-a scris istoria asta, adică el a fost manevrat, a fost și șantajat, și amenințat, și manevrat. E mult de spus pe tema asta, dar toate, sine ira et studio, cum zicea istoricul antic Tacit, fără mânie și prejudecată, la rece, le vom aborda și le vom dezbate public, să vedem cum nu se conduce o țară. O țară care nu are voie să fie săracă, Mihai Gâdea. România stă pe niște valori extraordinare, de-aia dau toți târcoale cu aerul că sunt turiști pe aici, văd și ei. Uite ce a zis fostul ambasador Nicolas Tauban în urmă cu 10 zile, da? În zona Văii Prahovei încă sunt hidrocarburi mai bogate decât s-a exploatat 100 de ani, adică petrol și gaze. E vorba de fundul Mării Sarmatice. Numai că trebuie forajul ceva mai adânc și să ajunge și la 15.000 de metri. Pe platforma continentală a Mării Negre sunt gaze naturale, nu gaze de șist. Și gazele de șist contează foarte mult, că sunt rezerve extraordinare, dar nu prin fracturare hidraulică, pentru că așa ceva, spun savanții francezi, produce vreo 60 de boli în frunte cu cancerul. Deci România este extraordinar de bogată. Cine e de vină că mor românii de foame? Că tot vin pe spatele scenei și pretind votați pe băiatul, votați pe fata. Avem programe minunate, avem proiecte, avem strategii. Dar pentru numele Dumnezeu, stimați contracandidați, dintre care cei mai mulți ați fost la putere, de ce nu le-ați aplicat până acum? Eu am avantajul și atu că n-am fost la putere niciodată și am refuzat să merg la furat cu hoți. Se vor afla mai multe, că lumea e decisă să spună că el... Să spună și despre conturile lui din Monte Carlo. Are conturi? Are multe conturi. Are conturi Liechtenstein, Elveția,
Monte Carlo, și în Cipru, offshore. Deci, Aveți dovezi? știi cum a plecat scandalul cu ofițerul acoperit? Cum? El i-a cerut lui Meneșcanu lista ofițerilor acoperiți. Da. Să vadă cine activează pe spațiul Monte Carlo. Pentru că acolo s-a dus o echipă de la parchetul general, în urmă cu mai multe luni, aveau informații care conturi acolo și au cooperat parchetarii, că eu i-am botezat așa și toată presa imită și sistemul ticoloșit, tot eu am creat această expresie și au cooperat cu ofițeri SIE de acolo și i-au dat conturile. Și pe baza unei hotărâri, mi se pare, Tribunalul de Monte Carlo, așa, le-au permis să aibă acces. Ai să vezi în câteva zile ce bombă va exploda cu bani de acolo. S-a cumpărat moșia Nana. Cu bani de acolo. A fost o spălare de bani. Ăia italienii au cumpărat ei de la italieni. Vezi de treabă.